Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi să fac o rol. Stai că se descarcă greu. Așa. Aici nu se încarcă greu. Connect o server. Nu spune că nu e seminar. Așa. What? Frank! What? Deci am vrut să vă spun, am deschis Megabox-ul, ghizați-mi, am pus pe 4, era cu 6, da? Și apoi, hai să vă fac o față să pice ceva. Și apoi, direct, ce să mai pice, mă? Uite, mă, direct s-a deschis Megabox-ul singur. Și m-a picat Frank. 27. Bă, dar-s mega norocos, uite ce repede îmi pică. Îmi pică mega ușor. Seama, ar fi fain să îmi pici și gay. Să-mi pici gay. Mamă. Frankie. Bă, mă pic. N-ai cum, e mega noroc. M-a rugat la Dumnezeu. Mamă, sărbătoresc că m-au picat 10.000 de trofee, bă. Mai joc ca 2000. La greu. Așa-mi place. Hai. Mamă, deci mama mia, pizzeria, Holy Mia. Jesus. Sărbătoresc că m-am picat, că am 10.000 de trofee, bă. Bă, băiat. N-ai cum. O dai? O dai? A, da, ori să joacă. Păi, am zis că mai joc ca 2000, nu pot. Mamă, sărbători! Jesus! Frame! Jesus! Frame! Mamă! Jesus! Bă, Jesus! Ce-mi place! Bă, sărbătoresc clipul. Să vă arăt ce peturi am eu. Bă, deci, mamă, ce peturi am. Vă cocoșoasă pe ăsta imaș. O să mă joc și... nu vedem, o să mă joc și... O să mă joc și jocul cu impostorul. Dar n-am cum, nu, dacă nu folosesc mobizenul, n-am cum, altfel. N-am cum, pentru că numai dacă mă joc eu de pe telefonul la Arena, că nu pot altfel. Nu știu, dar nu mere să-mi instalez eu mobizenul, nu știu. Mamă, cea mai frumoasă zi din viața mea. Cea mai frumoasă zi din viața mea. Mamă, mai picat și în... Ia, uitați ce petrea. Gigante!
gigante. Am pe acolo 50-60 de pete. Gigante. Vedeți ce mai porcărie am pe aici? Oh my god! Gigante. Acum mă duc să împrătuz banii. Sărbătoresc, mă, n-am ce faci. Și mă impun și ăla. Curator, nu? Junior, că vreau să-mi fac neon. Mă teleportez la cadouri. Mamă, Jesus frame! Mamă! Deci am făcut și 10.000. Norocul de pe lume. Norocul de pe lume. Și stai să vedeți că cum ar fi să-mi pici și un unicorn, un dragon pe 2000. Ar fi cel mai fain. Și în plus că în în 11 zile ziua mea. Jesus. Mamma mia, pizzeria. Oh my god. Dar ce prostă că mă putem teleporta fix aici. Mamă, deci asta e ziua cea mai bună zi din viața mea, cred. Deci în 2 zile care e cel mai bun din viața mea. Când o născut-o pe sora mea și și ziua asta. Bani mic. Am mă duc la cadouri și îmi deschid cadouri. Să ce pică. Stai că îmi fac rugăciune. Doamne, de Sfântul Nicolae să pice legendare, Doamne, amin. Doamne, dă-i Sfântul Nicolae să pice legendare, Doamne, amin. Doamne, dă-i Sfântul Nicolae să pice legendare, Doamne, amin. Doamne, miluiește-mă. Doamne, miluiește-mă. Doamne, miluiește-mă. Stai că e surpriza, mă, nu vreau să văd și ce legendarios. Stai și... Până ultra raro, atât. E foarte. Trenul. L-am văzut din greșeală. E bun. Și am din ăsta e 70. Cum să pice în... Stai că-s curios. Mult. Gigante. Îmi place gigante. Îmi place. Acum o să îngrijim ouăle. Sau lasă-le. Ciao. Vă pup. Ciao.